Cum nu de mult s-a terminat Târgu Gaudeamus și am reușit și eu să adun câteva cărți, aș vrea ca azi să vorbim puțin despre ce am găsit eu la târg și cu ocazia asta să și citim puțină poezie. Pentru că deși n-am mai făcut un book haul, am tot adunat romane pe care încă n-am reușit să le citesc. 4 din cele 6 cărți pe care le-am luat de la târg sunt antologii de poezie. Eu fiind genul de persoană care citește în paralel poezie cu orice altă carte citită la momentul respectiv. De asta o să procedăm ca în unboxing-ul de la Cartepedia, adică o să deschid volumele astea de poezie la întâmplare și o să citesc câte ceva ca să vă faceți o idee despre cum scrie autorul respectiv și dacă cumva vă atrage. Și la sfârșit, evident, o să vă spun 2-3 cuvinte și despre romanele pe care le-am luat. Aș vrea întâi să încep cu antologia lui Matei Vișniec, care de altfel e unul din cei mai importanți dramaturgi români contemporani, și o să citesc poezia de pe spate, care se numește Un punct orbitor. Un punct orbitor se prăbușește acum peste oraș. Străbate fulgerător creierul unui vatman, secționează în două părți egale vitrina, manechinul și prețul. Punctul se adâncește în linie dreaptă, străpunge încheietura mâinii mele, îmi sfărâmă genunchiul și dispare în calda râu. Trecătorii s-au adunat tulburați și privesc pe rând în rana mea, ca și cum ar pândi pe gaura cheii. Stau înșirați unul după altul, se întunecă și la lumina brichetelor aprinse privesc prin rana mea, drept în miezul pământului. Mi se pare un poem foarte bun pentru copertă, dovadă că pe mine m-a convins. Și am să mai citesc încă un poem, la întâmplare. Orașul va fi plin de flori. Dar mai așteptați până mâine. Mâine regele va face dreptate. Mâine orașul va fi plin de flori și plin de covoare, trompetele vor fi scoase din dulapurile consilierilor și un marș frumos va fi intonat de-a lungul tuturor străzilor. Regele va traversa călare orașul prin mulțime, va trece călare și va spune ăsta da, ăsta nu. Ăsta da, ăsta nu. Ăsta a fost Matei Vișniec cu antologia lui de poeme. Apropo, dacă ați citit cumva teatrul lui Matei Vișniec, mi-ar plăcea foarte mult să-mi spuneți în comentarii cum vi s-a părut. Apoi, tot de la editura Tracu-Sarte, pe care am uitat să o menționez mai devreme, am luat volumul lui Traian T. Coșovei, Elegii pentru o bucată de iaht. Ăsta e un volum despre care chiar că nu știam aproape nimic înainte să-l văd la târg și să-l răsfoiesc. Știu doar că autorul a fost membru fondator al Cenaclului de Luni și nu mai este în viață. Și că poemele sunt destul de lungi, așa că s-ar putea, din rațiuni de timp, să citim doar câteva fragmente. Ok. Frumusețea e un alcool care te face să visezi. Și are 2 pagini, așa că vedem unde ne oprim. Frumusețea e un alcool care te face să visezi. Un timp am locuit printre agrafele tale de păr, printre cutiile tale în care aurul se evapora la o simplă atingere. Un timp despre tine vorbeau până și dungile cafenii ale pisicii tale preferate. Deasupra erau sfere de cristal în care trecutul strălucea într-o flacără de magneziu, aruncând umbre în viitor. Erau rochii fosforescente aprinse de căldura trupului tău, apoi glasuri în întunericul uleios al pasajului subteran. Pe aici au trecut gândurile mele, de parcă timpul ar lăsa în urmă scheletul fiecărui lucru pe care l-ai atins. De parcă ar trece prin aer o pasăre cu sertare din care alunecă hârtii și crisori, din care alunecă dragul meu și draga mea. Mă opresc aici. Mi se pare o poezie foarte încărcată, adică chiar asta pe care am nimerit-o nu-i tocmai pe placul meu, dar aș vrea să mai vedem și alta. Are și ilustrații. Nici o poliță de plătit. Până și în patul iubitei, dorința ta așează un amplificator pentru foșnetul cearșafului. Noaptea până și orașul era pentru tine o blană de pisică electrizată de bastoanele de ebonită ale vardiștilor. Dar destul cu toate acestea. Renunță la castelele din Spania. Respiră adânc aburii supei, îngroapă-ți mâinile în perlele verzi ale mazărei, adaptează-ți metabolismul după orarul de vară. Ignoră și ragul de mere adormit în ferestre ca o pisică de miez acrișor. Sfidează cutia poștală, scrisorile nedesfăcute, izbește cu pumnul ceasul deșteptător, telefonul, robinetul, tubul cu pastă de dinți. Săr cu picioarele pe scoica de tablă a conservei, linge-te pe bot la gândul perlei dinăuntru, stâlcește în bătaie câmpii, adorm privind urma unui avion ca o albeață în ochiul albastru al cerului, întoarce-te liniștit pe partea cealaltă. Pentru azi nu mai am nicio poliță de plătit.
Mai îmi mențin părerea și o să revin după ce citesc tot volumul să văd dacă tot așa mi se par toate poeziile, pentru că știu că atunci când l-am răsfoit, am avut o chimie cu volumul ăsta. Dar trecem mai departe. La antologia lui Mircea Ivănescu, Versuri, de la Humanitas, pe care o cheam de ceva vreme. Așa că... să nu ziceți că mă uitam eu dinainte. N-are titlu. Ce spaimă, o față ca aceasta, a unei clipe prin care am trecut, a unei ființe pe care o am privit, să nu mai fie reală. Ceea ce mi-amintesc acum, privind în față o clipă asemenea acesteia de aici, să însemne că n-a fost nimic adevărat și nici surâsul pe o astfel de față, adică sclipirea în care am înțeles adevărul clipei de atunci, toate acestea să nu fie decât o înfățișare străină, convențională, un fel de a transpune în chipuri ceea ce într-un timp a fost cu totul altceva, adică viața. Însă acum, de aici ar trebui înțeles adevărul. Adevărul care își capătă trup și te privește în față și pe care îl vezi ca pe un chip și de care ți agăți înțelesuri. Și el îți rămâne mereu în fața ochilor. Are multe linii de pauză ca Emily Dickinson. Da, cam asta e singura asemănare. Ok, o luăm pe cea scurtă. Se numește 18. Acum însă e încheiat totul. Eu voi pleca din camera aceasta de umbre, unde nu mai există adevărul asemenea ființelor pe care să le cuprinzi în mâini. Îmi voi mai întoarce din prag ochii spre chipurile de aici. Mai târziu voi face vorbe despre amintirea fără substanță a serii acesteia, despre ploaia peste zăpada de afară. Toate imagini ca dintr-o carte pe care o citești doar. Și amintindu-ți de ele, vor fi fără viață, chipurile din fața ta oarbe și schimbătoare. Nici nu vei mai dori să le cuprinzi cu mâna. Vor luneca mai departe. Da, probabil că ar fi trebuit să citesc seria ca să-mi dau seama despre ce-i vorba. Sau poate nu. Și cel de-al patrulea volum este al lui Nichita Stănescu. Se numește Cartea vorbită și o carte cu două CD-uri. Cu 60 de poeme rostite la radio de Nichita Stănescu între 1964 și 1983. Eu mai am două volume de poezie al lui Nichita Stănescu, dar a trebuit să iau cartea asta, pentru că, într-adevăr, e altceva când îl auzi pe poet, când își recită poeziile. Și din aceeași colecție mai am volumul Marianii Marin, Scrisoarea deschisă, și volumul Anei Blandiana, este Liberă floarea. Amândouă mi-au plăcut foarte, foarte mult și vă recomand, dacă vreți să citiți poezie, să încercați variantele astea cu CD. Pentru că nu cred că e foarte legal să dau play la înregistrările de pe CD-urile astea, o să citesc tot eu pe Nichita Stănescu și tot la întâmplare, pentru că na, nu prea are cum să iasă rău aici. Ilustrație. Lecția despre cerc. Se desenează pe nisip un cerc, după care se taie în două, cu aceleași băți de alun se taie în două. După aceea se cade în genunchi, după aceea se cade în brânci. După aceea se izbește cu fruntea nisipul și îi se cere iertare cercului. Atât. Mai vreau. Ah, în dulcele stil clasic pe care l-am învățat pentru bac. Dintr-un bolovan coboară pasul tău de domnișoară. Dintr-o frunză verde pală pasul tău de domnișoară. Dintr-o înserare în seară, pasul tău de domnișoară. Dintr-o pasăre amară, pasul tău de domnișoară. O secundă, o secundă, eu l-am fost zărit în undă. El avea roșcată fundă, inima încet mi-a fundă. Mai rămâi cu mersul tău, parcă pe timpanul meu, blestemat și semizeu, căci îmi este foarte rău. Stau întins și lung și zic, domnișoară, mai nimic, pe sub soarele pitic, aurit și mozaic. Pasul trece, eu rămân. La suflet. Apoi, după cum v-am promis, vă spun două-trei cuvinte despre cele două romane pe care le-am luat. Primul este romanul lui Shirley Jackson, We Have Always Lived in the Castle, pe care, din câte am văzut, nu l-a tradus nimeni în română. Sau cel puțin eu n-am găsit nicio traducere în română. Despre care știu că e un roman gotic publicat în a doua jumătate a secolului 20.
care urmărește povestea unei fete de 18 ani care locuiește împreună cu sora și cu unchiul ei. Asta pentru că toți ceilalți membri ai familiei au fost omorâți cu 6 ani în urmă și cumva sora fetei de 18 ani ajunge să fie cea condamnată pentru că i-ar fi omorât. Eu n-am auzit numai de bine despre cartea asta și sincer sunt curioasă să văd cum o să reacționez la povestea asta de groază, deși sunt convinsă că e mult mai mult decât o simplă poveste de groază, pentru că altfel nu era modern classic. Și pentru că vine decembrie, puțin previzibil, dar mi-am luat Christmas Carol de Charles Dickens, care deja a devenit un simbol al Crăciunului pentru toată lumea care citește. Așa că dacă încă nu l-ați citit pe Dickens sau dacă n-ați citit cartea asta, cel puțin aveți luna decembrie în față, putem să o citim împreună și sigur o să revin cu o recenzie la cartea asta după ce o citesc în luna decembrie. Cam astea au fost cărțile pe care le-am acumulat eu la târgul Gaudeamus. Dacă ați fost și voi la târg, vă invit să-mi scrieți câte ceva despre recolta voastră sau dacă cumva ați citit vreuna din cărțile pe care le-am menționat și vreți să-mi lăsați o părere. Iar altfel, ne vedem săptămâna viitoare cu un videoclip ceva mai special.